Numai iubirea știe ce grai are suspinul, câte dureri tăcute închide în el creștinul, ce taine strânge în lacrimi obrazul de mătasă, ce umbre ascunde un zâmbet și o față luminoasă. Numai iubirea știe, dar tace și nu spune ce preț e într-o privire și în lacrimi ce minune. Nici clopotul din turlă nu zice tot ce știe, doar bate când a jale și când a bucurie. Numai iubirea poartă un farmec în desagă, un leac și o mângâiere peste durerea întreagă. Numai iubirea toarce voalul cel de zână din rănile zvâcnite, târâte prin țărână. Numai iubirea împarte cu alții până în șapte și dă voios cămașa și haina de pe spate, iar când dușmanul zace, rănit și plin de sânge, iubirea îl ajută și stă cu el și plânge. Numai iubirea umple o inimă cu pace, numai iubirea leagă ce nu se mai desface, și scris în sfânta carte că în veci rămâne tare, iubirea ce izvorul în Dumnezeu îl are.